Începe repriza a doua. Balonul fiind la... Începe repriza a doua dintre Sportul Studențesc și Phoenix Brașov. Repunerea având Sportul Studențesc prin Valentin Nițoiu. Zis Boștile. Zis vampirul, mă. Și acum, în stânga noastră avem Poposti. Arbitru, Horațiu Bărgăunaș. La 10, la 10! La 10! Dă șuta, ia. Hai, scheme, streamă. Hai repede, hai de repede! Clar! Pasă-mă, sărite. Nu e aici, pot să zic. Poți să moară Jean cu Chembri, mă, să joc. Nici sus spatele! Au treabă. E șut peste asta. Și un nou eseu marcat de același Dragoș Săvădan. Se preconizează un MVP al meciului. Prima schimbare în echipa Phoenix Brașov. Brumar Vlad este schimbat de către numărul 16. În caz că se bate. Ce, mă? Nu știu. Dați numele la 16, că nu l-am. Lasă-l. Schimbat cu Vlad Stancu. Sandu, mă. Stancu, mă, lasă. Sandu sau Stancu? Aveți noi... Salutăm pe domnul Decepa. Lungă pe mijloc și alergă după ea. Aici în fața noastră, cu domnul. Joacă! Zic, Ianis, bate-le tu de acum. Asta e, întrebătat. De ce vrei, mă, să fac criteriul ei? Altceva. Asta e idee. Mamă, bă, dar n-au idei, bă. Și Login s-a întors aici, lângă noi. Ia vezi. Bă, ba! Înainte, 2 metri. Bună, mă, lasă, e bună, mă. Nu e înainte, mă. E SEO Sportul Studențesc. Hai să vedem, mă. Hai răbdare. Hai, mă, zic. N-a fost, mă. Arbitraj video. N-a fost, mă. Eseu marcat de echipa Sportul Studențesc. Întoarce, mă, să vedem numărul. Scorul devenind... De către Eduard Manea. Auzi, mă? SEO ne transforma, scorul fiind 14 la 10. Nu, vezi cum ai dat, e 19. Scorul devine 14 la 10 pentru Phoenix Brașov. 19 la 10. Băi, mă vorbiți că nici scor nu știu. Nu are Jean. Hai că nu mai avem 5 minute, haide! Ia, gata, nu mai bag, prescură. Nu mai bag. Gata, zic doar scorul, da? Îți zic doar scorul? Da, ține scorul. Bine, hai că țin scorul. 14-10, era 19-10. 14-10, că a dat transformare. Uite acum, gata, 14-10. Notez aici, ca să fim siguri. Înainte. Mă, ce ofu tu aici. Bă! Bă, ce alergă ăsta? Vezi că aleargă mai tare ca Nani. Aleargă mai tare Nani ăla. Marina, să dă pase! Ia că i-a sărit. Da, a scăpat. Suport, nu are ce, exact. Dă-i pase, Marina, acolo, haide, mai atent! Intră și pe băcă. 19-10. Haide! Scorul fiind 19-10 acum. Păi am zis 19-10. Așa. Rămadă în 22-ul echipei Sport. Avem aici pe domnul Mari, hai să dăm SEO acum! Capitane, fii mai dur, capitane! Că dormi! Șut-o, bă. Este ăsta. Nu, e că e să vă duc. Ia-l să vă doare!
ăsta la din spate. Ce-a dat cu ăla cu pomul? Oh, Hai, Matei, Ăsta, cum îl cheamă? Ce-a alergat? l-a curățat. N-a de ce avantaj? Domnul arbitru, ne vedem după meci. La Ciocanu. Joacă! Joacă! Hai la 10, Răzvan! Hai, Răzvan! Răzvane! Da. Du-te lângă Cipi! Răzvan! Cheamă pe copac. Răzvane! Numărul 11 mi-am adus aminte azi. Da, Cine-i cu mașina? Patent cu mașina. Nanu-i cu mașina. Băi, ăla curat la șef. Ai un patent în mașină. Bă, ești bulangiu, tu cum pornești mașina aia, mă? Nu Nanu, Cesti. Hai să te vesel mai repede, că avem... L-am împins, n-are, și că odată l-am împins eu. Banii n-ai mă la fiu. Hai, Cipi! Hanițu. Eliberează, așa mă, bravo. E bună. Lasă-le! Avantaj! Edi, lasă-l! Edi, lasă-l! Galben. Galben la Nițe. Galben luat de echipa Sportul Studențesc. Mamă, fac ăștia terenul 5. Hai, Audi, de carează! Prea tu să mai. Să vă dau numai pe asta. Păi nu mai shooter, să dați sprint. Hai, Matei, haideți! Să văd, Dani. Hai că e gata, imediat. Ai 19-10 dacă nu marcă. Și s-a auzit gongul final. Scor final 19-10.